Salut prieteni, bine ați venit la videotutorial.ro. Eu sunt Cristi și în tutorialul ăsta o să vă arăt cum se flashuiește un CyanogenMod. Acesta este un ROM aproape de cel original Android, aproape de aspectul Androidului clasic care îl găsim pe Nexus One, Nexus S sau Galaxy Nexus. După cum probabil știți, cei care aveți telefoane Android, HTC, Samsung, LG, în general producătorii vin cu o interfață peste sistemul de operare. Aceste interfețe de cele mai multe ori pot îngreuna sistemul. La HTC întâlnim interfața HTC Sense, este frumoasă, dar de cele mai multe ori v-am spus, îngreunează foarte mult telefonul. La Samsung TouchWiz, cea de la LG nu știu cum se numește exact. Cert este că acest CyanogenMod este un ROM făcut după AOSP, Android Open Source Project. Acesta este un loc unde cei de la Google pun codul sursă al Androidului și developerii care sunt mai pricepuți pot veni, lua codul sursă și pot face un ROM foarte frumos. Așa au făcut cei de la CyanogenMod. Sunt niște profesioniști într-adevăr și lucrează foarte, foarte bine. Și aici o să facem o paranteză. Cei care sunteți pasionați de telefoane, de tot ce ține de telefonie, puteți merge și voi la Android Open Source Project și puteți lua de acolo codul sursă. Bineînțeles, trebuie să aveți și ceva cunoștințe ca să îl modificați. Acum haideți să vă povestesc un pic despre ce aveți nevoie ca să faceți treaba asta. Eu în momentul ăsta folosesc un Samsung Galaxy Note, dar în general pașii sunt comuni pentru toate dispozitivele. Bineînțeles, pentru fiecare dispozitiv în parte, CyanogenMod arată diferit, fiecare dispozitiv trebuie să aibă sistemul lui. Aici nu e ca la Windows sau ca la Linux. În general, v-am spus, fiecare dispozitiv trebuie să aibă ROM-ul lui special. Bineînțeles, pentru cei care nu știți, o să vă spun, ROM-ul este imaginea sistemului de operare. Imaginea sistemului de operare Android împachetată într-un zip pe care îl putem flashui cu ajutorul unui recovery. În cazul nostru vom folosi Clockwork Mod Recovery, care este cel mai bun recovery aftermarket. Dacă am dori să flashuim cu recovery-ul original, nu am putea să facem asta pentru că recovery original nu poate să flashuiască orice. Dar vom folosi recovery original ca să flashuim Clockwork Mod. Haideți să vă arătăm acum, să vă arăt de unde luați acest CyanogenMod. Pe Google scrieți CyanogenMod, să scrie CyanogenMod. Și aici avem CyanogenMod Android Community ROM. Get CyanogenMod. Aici avem o listă de dispozitive pe care funcționează CyanogenMod, însă nu sunt toate dispozitivele aici. Dacă vreți să mergeți pe toate dispozitivele, și cele suportate oficial și cele suportate prin intermediul unor versiuni experimentale sau unor versiuni nightly, puteți să intrați aici. Aici avem lista, pe partea stângă avem lista cu toate dispozitivele suportate în momentul ăsta, fie cu imagini originale, stabile, fie cu imagini release candidate sau nightly. În general, pe acest filtru AL avem toate imaginile. Aici la Stable avem versiunile stabile. În general, cam tot ce ați văzut pe prima pagină, acolo unde erau device-urile înșirate, acolo sunt cele cu versiuni stabile. La Release Candidate sunt versiunile beta oarecum care sunt gata de finalizare, care sunt aproape stabile. Acestea pot fi folosite cu succes, n-au niciun fel de problemă, puteți să le folosiți zi de zi, au niște bug-uri probabil specifice, dar probabil că nu vă veți întâlni cu ele dacă nu folosiți foarte, foarte mult device-ul la o grămadă de softuri și așa mai departe. Aici la Nightly avem versiunile zilnice, versiunile care sunt updatate în fiecare zi și de fiecare dată când apare o chestie nouă în Android Open Source Project sunt introduse în aceste versiuni Nightly. Eu o să mă duc pe Release Candidate pentru că știu că pentru Galaxy Note nu există încă versiune stabilă și o să o caut aici. N7000, da?
Asta este versiunea. O descarc, voi o descărcați dacă aveți, bineînțeles, Galaxy Note. Dacă nu aveți Galaxy Note, căutați-vă device-ul în lista asta și descărcați versiunea. Căutați să fie un release candidate sau măcar ultimul nightly. Să știți că dacă folosiți ultimul nightly, nu o să fie acum o mare nenorocire, pentru că oricum o să funcționeze majoritatea chestiilor din Android, numai că o să fie ceva probleme în unele cazuri. Eu de câte ori am folosit Nightly, sincer, n-am întâlnit nicio problemă, mai ales dacă este un release candidate și după aia Nightly-urile astea încep să meargă de la acest release candidate în sus. Asta este o chestie foarte importantă pentru stabilitate. În afară de ROM-ul în sine, de imagine, avem nevoie de GApps. Căutăm pe Google. Și al doilea rezultat este wiki-ul, tot la CyanogenMod. Este un pachet zip în care sunt băgate softurile Google, ca de exemplu Gmail-ul, Google Talk sau Play Store, fostul Android Market. De fiecare dată normal aveți nevoie de Android Market, așa că trebuie să flashuiți acest GApps. Da? GApps vine de la Google Apps. În afară de asta mai aveți nevoie de Clockwork Mood Recovery, dar asta o găsiți fiecare la device-ul vostru pe XDA Developers. Vă duceți și vă luați fiecare câte un recovery. Telefonul nu trebuie să fie rutat, nu este obligatoriu, acesta nu este rutat. O să vedeți că o să plec de la recovery original, o să flashuiesc acest Clockwork Mood și de aici încolo o să urmăm pași. Deci, ca să trag o linie, nu să trag o linie, dar ca să fac un sumar așa, avem nevoie de Clockwork Mood Recovery, după aia avem nevoie de imaginea ROM-ului, de CyanogenMod, versiunea pentru device-ul fiecăruia, și în final avem nevoie de GApps. Acest GApps este comun pentru toate. Vă duceți, vă luați aceste trei chestii. Dacă aveți deja un Clockwork Mood Recovery, nu mai e nevoie, puteți să-l folosiți pe acela. Acum eu trebuie să intru în Recovery. Înainte de toate astea trebuie să puneți în rădăcina cardului. Haideți să vă arăt. Trebuie să puneți în rădăcina cardului toate aceste aplicații. Uitați-le aici. Avem ROM-ul, avem Clockwork Mood Recovery și avem GApps-ul. Da? Acum o să restartăm. Repornire. Și o să ținem apăsat. În cazul meu țin apăsat Power, Volume Up și tasta Home. Acum suntem în recovery original de la Samsung. Prima oară ce trebuie să facem este să flashuim acest Clockwork Mood Recovery și o să folosim Apply Update from External Storage. Și aici îl avem primul Clockwork Mood Zip, da? CWM Zip. ROM-ul CyanogenMod este gata rutat, nu e nevoie să mai rutați, să faceți nimic după aia. S-a flashuit, deja a și pornit Clockwork Mood Recovery. Acum trebuie să flashuim în mod normal, dar ar trebui să flashuim CyanogenMod, dar nu vom face asta pentru că, în general, ROM-urile originale folosesc alt cache, alt Dalvik cache, folosesc altă așezare a fișierelor și a chestiilor prin telefon, așa că prima oară ar trebui să dăm un reset general ca să ștergem absolut tot, să ștergem cache-ul, să ștergem temporare și ce mai e pe acolo, dar poate fiecare dintre voi acum ar dori să facă un backup. Acum este momentul potrivit ca să faceți un backup. Dacă vreți să faceți un backup ca să aveți sistemul original, mergeți pe Backup and Restore și apăsați Backup. Sau puteți să apăsați Backup on Internal SD Card. Asta dacă nu aveți card SD și vreți să depozitați totul în memoria internă a telefonului. Dacă ați făcut chestia asta, vă întoarceți înapoi și dați un Wipe Data Factory Reset. O să întrebați ce se întâmplă dacă nu dau data Wipe Factory Reset.
o să se întâmple un boot loop, așa se numește, nu are legătură cu loop-ul, este o buclă de boot, practic telefonul o să rămână la imaginea de boot și nu o să intre în sistemul de operare. De cele mai multe ori se întâmplă asta, este o greșeală pe care mulți o fac la început, uită să reseteze să șteargă tot din telefon și se întâmplă asta. De cele mai multe ori e bine să intrați înainte și în cardul SD, să ștergeți folderele pe care nu le cunoașteți de acolo, aveți grijă să nu vă ștergeți pozele sau alte documente ce aveți voi pe acolo, dar celelalte foldere ar fi bine totuși să le ștergeți manual. Acum trebuie să instalez ROM-ul în sine și o să mă duc pe Install Zip from SD Card, Choose Zip from Internal și aici avem ROM-ul, da? Uitați-l aici. I-am dat drumul la fleșuire. Așteptăm puțin, nu trebuie să așteptăm foarte mult pentru că deja am făcut curățenie și acum se așterne totul foarte frumos, nu o să așteptăm o veșnicie. După asta va trebui să instalăm GAPS-ul. Acum în faza asta ce trebuie să știți voi este că acest ROM în general este foarte, foarte light. O să fiți surprinși prima oară când o să deschideți telefonul. Bineînțeles, trebuie să știți că nu o să mai aveți interfața voastră originală, o să fie totul întors cu curul în sus, dacă pot să-i spun așa. Trebuie să vă obișnuiți cu Android-ul clasic dacă nu știți cum arată. Probabil unii dintre voi veți fi dezamăgiți la început, dar odată ce vă veți obișnui cu un CyanogenMod, nu cred că o să vă mai puteți întoarce înapoi, o să simțiți lipsa vitezei. Acum normal aș putea să restartez telefonul, dar n-aș avea marketul, n-aș avea Gmail-ul și așa mai departe, așa că trebuie să instalez GAPS-ul. Avem aici Choose Zip from Internal SD Card și avem GAPS-ul aici jos, GAPS. Îl flashuim și pe ăsta. Vedeți că am plecat cu telefonul de la 0, practic nu era rutat, nu avea recovery-ul Clockwork Mode, nu avea absolut nimic. Am plecat cu el exact cum l-aș fi scos din cutie. Gata, s-a terminat în principiu, mă întorc înapoi acum și restartez ca să pot intra în noul sistem de operare. Așteptăm 2-3 secunde, întotdeauna după ce flashuiți un ROM trebuie să așteptați puțin pentru că durează până se instalează tot. După aia o să avem și un wizard, o să vedeți, avem și o imagine de boot foarte frumoasă, chiar acum o aveți în față, noul omuleț de la CyanogenMod. Înainte era o iconiță de aia Android pe un skateboard, acum văd că au schimbat. E un roboțel cu o inimă de asta, de fapt nu e inimă, e un fel de ceva, un nucleu energetic, cum avea Iron Man, da? Cred că s-au luat după Iron Man ăștia. Așteptăm 2-3 secunde, sper să nu aibă un boot loop. Dacă nu are boot loop, o să simțiți o mică vibrație la mână. Dacă simțiți acea vibrație, înseamnă că a ieșit din imaginea de boot și mai are un pic și intră în sistemul de operare. Haideți să țin și eu mâna pe el să simt acea vibrație. Gata. Acum am simțit vibrația. Dintr-un moment în altul, gata, uitați că am intrat în acel wizard de început. Trebuie să alegem țara. Bineînțeles România. Porniți. Nu mă conectez acum. Nu avem nevoie de nimic deocamdată și finalizăm. Asta este imaginea sistemului de operare. Da? Asta este Android-ul pur, Android-ul curat, fără niciun fel de modificare, fără niciun fel de adăugire inutilă. În schimb, o să vedeți că avem tot felul de opțiuni interesante. Uitați-vă câte opțiuni avem, cel puțin pentru launcher, home screen, putem să modificăm numărul de home screen-uri. Vedeți? Da? Putem să punem până la 7 home screen-uri. Default screen, alegem ecranul de bază, home screen-ul de bază. Grid size, câte rânduri și câte coloane să aibă. Haideți să alegem și noi 6 cu 6. Haideți să vedem ce a ieșit. Da, aici ar trebui să intre 6 iconițe. Haideți să le vedem. Hai că e tare asta cu 6 iconițe.
Vedeți? Foarte interesant. Cred că mai au loc 3 aici, fără probleme. Uitați, și ceasul acesta e mic. Aveți tot felul de opțiuni. Haideți să modificăm un pic ca să vedeți ce am modificat. Poate nu vă dați seama. Launcher, Home Screen și Grid Size. Haideți să lăsăm la 4 și 4. De fapt pe 4 și 5 să lăsăm. Observați că acum încap doar 5, exact ca la Galaxy Note. În mod normal încap pe un rând 5 softuri, 5 shortcut-uri. Uitați, acest efect este efectul clasic. Dacă vrem să modificăm acest efect, putem să o facem foarte ușor. Intrăm din nou în setări, launcher, home, nu, eram în drawer, transition effect și putem să-i băgăm cub. Și o să vedeți ce frumos se schimbă. Putem să facem asta și pe sertarul cu aplicații, putem să o facem, uitați-vă. Da? Foarte frumos efectul. Și aveți tot felul de minuni de genul acesta. Putem aici să schimbăm foarte rapid, uitați-vă, și profilele. Da? Putem să băgăm profile exact cum e la Nokia, profilul silent, pentru muncă, pentru noapte, pentru nu știu ce. Foarte multe opțiuni în acest dispozitiv. Putem de asemenea să folosim, avem aici statisticile, dacă vreți lăsați statisticile sau nu. Putem, bineînțeles, să scoatem și această bară de căutare. Haideți să o scoatem. Putem face absolut orice, deci fără niciun fel de problemă. Home screen, search bar. Am scos search bar-ul și, după cum vedeți, a dispărut. M-am adus ceasul ăsta la loc, o luase un pic razna. Foarte interesant. Putem modifica și sensibilitatea ecranului, până și sensibilitatea ecranului, că acum mi se pare un pic insensibil, dacă pot să zic așa. Așa. Sistem. Hai să vedem la Advanced aici. Screen. Și avem aici Touch Sensitivity. Hai să punem 20, să vedem cum e. Da, e ok așa. La cea mai mică atingere răspunde. Senzori, setările pentru senzori, calibrări. Haptic feedback, avem pentru radio, setările pentru radio. Avem foarte multe setări, putem să umblăm la ele. Avem până și setări pentru, stați așa, Advanced Sensor. Nu e aici. Stați că îl găsim acum. Lock screen. Personalitate, performanță. Avem la performanță setări pentru procesor, putem alege setări pentru procesor, memory management, avem tot felul de lucruri interesante pe CyanogenMod. Ați văzut cât de ușor se flash-uiește, nu este complicat deloc. Este o chestie pe care ar putea o face oricine cu puțină atenție, să zicem. Oricum, înainte de toate astea, vă recomand să mergeți pe XDA Developer, să citiți cu atenție tot ce este pe forumul dispozitivului vostru înainte să faceți orice. Asta o să vă salveze de foarte multe probleme pe care le-ați putea avea dacă nu respectați pașii. Eu v-am arătat ca idee, ăsta este principiul pentru cam toate dispozitivele, dar diferă, GAPS-ul este comun cam pentru toate, dar o să difere imaginea aceea, zipul acela Clockwork Mood Recovery și bineînțeles ROM-ul în sine CyanogenMod. Fiecare trebuie să luați astea două pentru dispozitivele voastre. Cam atât a fost pentru astăzi, vă mulțumesc că ați fost alături de mine, eu sunt Cristi, voi ați fost la videotutorial.ro, la revedere!